Așa, bună noaptea sau bună dimineața sau o zi excelență sau Dumnezeu să vă ajute, să vă binecuvinteze. Vorba aceea, Dumnezeu vă ajută că nu merge never în concediu niciodată. Adică, felicitări familia Mateș pentru live, pentru like-urile astea, pentru abonați, pentru peste 500 de mii abonați. Sunt și eu unul dintre ei. Eu sunt creștin ortodox, mă cheamă Sănăudianul pe canal de YouTube, adică Gavrilo Emanuel, numele meu. Sunt din satul Ragla, cum a numit Lița, Valea Budacului, județul Bistrița, Sănăud, Năsăud. Și vreau să vă spun, să citiți o carte, vă recomand o carte și vă spun și la mulți ani, așa, pentru noul an, sperăm fără mofră. Această carte se vede Un înger rălit, de Nikita T. Teodoridi, editura Evangelismos, 2017. Sper să o găsiți, să o comandați, dacă nu, vă duc chiar eu personal la Codlea, pentru că am pe acolo zona Brașovului, de pe zona Brașovului am și prieteni frumoși, oameni frumoși. Dar cred că după Shelly sau după Dorian Popa, ăștia mari youtuberi, voi sunteți pe locul 3. Vom aceea sunt de prime. Nu, dintre toate familiile de youtuberi, vă sunteți number one. Dar asta dacă vă țineți de Dumnezeu până la prășut și până la sfârșit. Da. Am puțin emoții. Cer să o citesc ceva așa din cartea asta, așa scurt. Și acum o citesc, mai la pagina 102. Așa. Se încheie ce foarte fain citatul. Zice așa: și aici este Dumnezeu. Aș putea spune că aici este mai mult ca oriunde. Dumnezeul meu, zise ea și a dormit. Se referă la fetița Ana. Dar e vorba în carte despre o fată, Irina. Sper să o citiți și să lăsați un coment la mine pe canalul meu, pe acest video, dacă puteți. Chiar să vă placă. E vorba de boala aceea de acum câțiva ani, 10 de ani, din Grecia, de pe insula aceea pustie, insula leproșilor. Nu știu, nu vine acum aminte cum zice insula Sira. Mă rog, insula leproșilor, așa. Are, cred că, mai multe cărți autoarea asta, scrie foarte fain, foarte frumos. Trebuie să mă încadrez în video. Cum îmi până asta acum, pandemia nebunia, chiar e o carte care ne ridică moralul, să zic așa. Ne dă o stare de bucurie, așa cum sunteți voi, oameni veseli, forever. Vorba aceea, Dumnezeu ne iubește neîncetat și necontenit la El. Din cauza asta am venit pe lume și trăim și trăiți și voi. Și aici, în spate, este Sfântul Apostol Andrei, cel care a adus creștinismul la noi, în țara noastră. Și sper să cunoașteți din ortodoxie, pentru că ortodoxia înseamnă dreapta credință. Chiar vă recomand să vă uitați pe YouTube despre Jonathan Jackson, un actor de la Hollywood care s-a convertit la ortodoxie. Dar despre asta altă dată, în alte vloguri. Așa că citiți cartea și dați un coment. Toate cele bune și un an cu iubire, care este bine. Mai bine rău la nimeni. Toate bune, mai pe lume. Ce dar? Pușor. Noapte bună. De zor. Cu zor.